copiii lor din școlile gimnaziale Vasile Alexandrii, respectiv Ion Bărbuțu. Eveniment pe care l-am organizat împreună cu colegii mei în cadrul proiectului Sprijin pentru funcționarea Galbarea Mare. De ce am vrut noi să facem acest eveniment și de ce considerăm că este important să se întâmple astfel de lucruri în orașul nostru, în cartierul nostru? În primul și în primul rând pentru că dorim să promovăm niște valori, precum spiritul civic, implicarea, cât de important este să simțim că facem parte dintr-o comunitate, dintr-un tot în care fiecare dintre noi, indiferent că suntem copii, adulți, profesioniști, lucrători, avem un rol foarte important și putem să mișcăm și să facem lucruri. În cadrul acestei expoziții puteți să vedeți lucrările ale copiilor din cele două școli, așa cum le-am menționat înainte, care s-au străduit să ne pună la dispoziție desene, picturi, colaje, fotografii. Tema tuturor acestor lucrări artistice a fost cartierul meu în ochii mei. Și așa cum probabil o să și vedeți, unele dintre lucrări sunt de-a dreptul extraordinare. Spun multe lucruri fără cuvinte. Este incredibil ce pot să sesizeze și ce pot să vadă copiii, lucruri pe care poate noi adulți nici nu ni le imaginăm că acești copii pot să le perceapă și profunzimea prin care ei percep lucrurile care se întâmplă în jurul nostru. Eu nu doresc să vă rețin foarte mult, în schimb doresc să mulțumesc tuturor cadrelor didactice de la cele două școli care s-au implicat, care, în ciuda acestor vremuri pe care le trăim, de restricții, de limitări, au facilitat organizarea acestui eveniment, au implicat copiii, i-au îndemnat să aibă curajul să trimită lucrări și să putem să facem acest eveniment frumos în care, din păcate, doar lucrările lor pot fi prezente, pentru că datorită măsurilor de restricție care sunt în vigoare la acest moment, am considerat că facem acest eveniment doar într-un cerc restrâns, astfel încât copiii vor fi premiați prin intermediul cadrelor didactice care au participat și s-au implicat. Mulțumesc în mod deosebit doamnelor directoare de la Școala Simion Bărbuțiu și de la Școala Vasile Alexandrii, precum și doamnei inspector Edith Blașanski, pe care, dacă dorește să spună două cuvinte, o invităm cu mare drag. Dânsa a fost un membru important al comisiei, pentru că am avut o comisie de selecție care a evaluat aceste lucrări, împreună cu tânăra noastră artistă băimăreană, Renata Mihali, care de asemenea îi mulțumim frumos. Doamna Edith, dacă doriți să spuneți două cuvinte, foarte drag. Eu doar atât felicitări pentru inițiativă, mulțumesc frumos că sunt aici și, într-adevăr, lucrurile sunt foarte sugestive și, într-adevăr, vorbesc despre comunitate și despre ceea ce văd copiii prin ochii lor, despre zona în care locuiesc. Mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumim și noi Asociației Gal pentru șansa pe care ne-a oferit-o de a participa la această expoziție, la acest concurs. Au foarte mulți copii, avem foarte mulți copii care au vrut să participe. Într-adevăr, au surprins foarte, foarte bine, atât prin picturi, cât și prin poze, problemele cu care se confruntă cartierul Vasile Alexandrii, că practic asta este, de fapt, scopul galului, să sprijinim acest cartier să se dezvolte. Îmi mulțumesc Asociației Gal încă o dată și doamnei inspector că ne susține întotdeauna toate activitățile și sperăm să colaborăm în continuare. Mulțumim! Dar vreau să mulțumesc Asociației Gal
Vreau să spun că suntem la două activitate pe care facem împreună cu asociația. Prima a fost la școala noastră, în sala de sport, când am avut un număr foarte mare de copii, tot așa a început și care a participat și copii de la școala Bănuțiu și care a avut un efect deosebit atât asupra celor cărora li s-au dus acei bănuți care au abandonat prin aceea din sala de obiecte, cât și asupra copiilor din școala noastră. La această activitate a participat mult mai mulți copii, dar grupul am restrâns și mai ales faptul că eram putut să vină și aici să-și vadă roadele muncilor, dar să le vadă poze. Sunt mulți copii cu talent în școala noastră, mulți copii care sunt încântați să facă asemenea lucruri. Bine, a fost poate și timpul scurt, nu foarte scurt, dar a fost. Și având în vedere activitatea aceasta în care ei săraci sunt sătui de calculator, eu le-am dat ideea că pot să facă și desene pe calculator. Nici le-a plăcut unora, dar a spus mai bine să facă pictură. Deci s-au săturat și de calculator, dar totuși a fost o idee excelentă. Vă mulțumim, dorim în continuare să colaborăm cu Asociația GAL. De fapt, ne-ați promis că o să faceți multe evenimente împreună cu școlile partenere și să avem un sprijin de nădejde și pentru noastră. Mulțumim mult și dorim sărbători frumoase la toți cei care ne ajută în acest cartier, cu multe probleme, dar cu copii frumoși și care le dorim să aibă un viitor fericit. Pentru ei, uite-o. Ce face GAL, o face pentru copiii din cartier. Mulțumim foarte mult. Eu atunci am dorit să vă doresc sărbători minunate și să salvați expoziția pe care o avem. Încă o dată mulțumim tare mult pentru implicare și, da, într-adevăr, așa cum a spus și doamna director, suntem aici pentru a încuraja și promova colaborarea dintre instituțiile care funcționează la nivelul acestui cartier și de a promova copiii și valorile care credem noi că duc la dezvoltarea unei societăți sănătoase. Deci, în cadrul acestui concurs, toți copiii au fost premiați, cei care au trimis lucrări prin intermediul cadrelor didactice și premiile pentru toți au constat din niște dulciuri, câte un tricou și câte o șepcuță a Asociației GAL Baia Mare, iar premiile 1, 2 și 3, precum și premiile speciale, au fost recompensate cu niște lucrușoare în plus. Am avut în cadrul acestui concurs premiate 3 categorii, pictură-desen, o categorie, a doua categorie a fost cea de fotografii, iar nu cea din urmă a fost categoria de colaje artistice care le-au făcut copiii. Am avut câteva lucrări deosebite care au primit premiul special și am avut un premiu de popularitate care a fost votat online de către membrii comitetelor civice de cartier înființate prin cadrul proiectului Sprijin pentru funcționarea GAL Baia Mare, cărora ținem să le mulțumim pe această cale de implicare și de interes și care și-au dat silința și-au înțeles că din nou implicarea contează foarte mult pentru noi, pentru copii, pentru toată comunitatea. Dorim să mânăm acum aceste premii cadrelor didactice prezente și să le mulțumim încă o dată pentru implicare, pentru dăruire, pentru faptul că țin acea luminiță aprinsă în sufletul copiilor în aceste timpuri nu tocmai prienice și dorim tuturor sărbători minunate alături de cei dragi.